Ne aflăm în curtea gospodăriei lui Dobre Vasile, un cunoscut și recunoscut în același timp legumicultor din comuna Lovrin. Uitați aici, dragii mei, remorcile pline de lubeniță, culese proaspete fiind și care așteaptă să fie valorificate. L-am întâlnit în curte, pregătind lubenița pentru vânzare, pe Dobre Vasile și o parte din familia sa. Pregătindu-se, așa după cum am spus, să pună lubenițele în alte mașini care să ducă acest produs mult căutat în această perioadă, fie la piață, fie la magazine. Bine te-am întâlnit, Vasile, pe tine și pe o parte din familia ta. Cum a fost anul acesta din punct de vedere legumicol? Având în vedere anul 2023, întâi de toate îi mulțumesc lui Bunul Dumnezeu că ne-a ajutat și ne-a dat putere să putem să valorificăm marfa pe care o avem în momentul de față. A fost un an bun, a fost un an super valoros. În același timp, aș vrea să vă zic că toate lucrurile pe care vi le putem arăta astăzi datorită lui Dumnezeu. El ne-a ajutat să putem să facem această marfă și în același timp putem să vindem și noi aceste produse pe rafturile magazinelor din România în supermarketuri. Cu ajutorul Bunului Dumnezeu, bine ai zis, pentru că timpul a fost prielnic, a fost favorabil pe de-o parte, dar și datorită muncii pe care tu, împreună cu soția ta, Marga, să rămână Doamnă, împreună cu Sami, copilul tău, împreună cu Beniamin și cu ceilalți care sunt la alte treburi, v-ați implicat și ați muncit aproape zi lumină. Doamna Marga, cum a fost? Și cu copiii, și familia, și în câmp, zi de zi? A fost bine, mulțumim Dumnezeu, a fost foarte bine, a fost un an binecuvântat pentru noi. Muncă multă, dar până la urmă dă Bunul Dumnezeu să fie și satisfacții. Da. E bine, Sami, te-am mai văzut când erai și așteptai să încarci un tir. Acum ce faci? Te pregătești? Da, pregătim pentru supermarketuri. Pentru supermarketuri să încărcați. Să băgăm în vințuri și să livrăm. Și să livrați. Beniamin, hai că pe tine te-am văzut așa mai vorbăreț și mai înfingăreț, cum se spune. Îi mulțumim la Dumnezeu în primul rând. A fost un an reușit, un an fără așteptări. Și mulțumim. Dar și cu muncă multă. Exact, familii întregi care ne-am unit și am reușit să facem. Bine, hai Vasilică să vedem această lubeniță care e adusă tocmai din câmp. Este un soi tradițional pe care zona noastră de vest îl punem și cred că toți îl cunoaște, un soi de lubeniță Top Gun, în care toată lumea pe care vor marfă din zona noastră de vest și clienții pe care îi servim ne spune dacă avem soiul acesta Top Gun. Asta este lubenița pe care Banatul o produce pe zona de vest. Și cea mai tradițională lubeniță este Top Gun. Vreau ca să... Nu este foarte mare, dar... Vreau ca să o tai. Uitați că deci o și pognit așa, da, după cum se spune. Este un soi de lubeniță foarte delicios, crocant și roșu la culoare. Uitați aici ce lubeniță. Asta este lubenița. Uitați ce coaptă, ce roșie. Sâmburii sunt destul de mici, cum sunt așezați. Asta este o lubeniță coaptă cu siguranță. Sigur că este și foarte gustoasă, dar urmează ca să fie valorificată. Cu cât pleacă, în jur de cât pleacă marfa de la voi, de la producător? Marfa de la producători se evoluează în jur de 1,5-1,8. Deci 1,5-1,8. Sigur, funcție de calitate, funcție de cantitate, exact, funcție de distanță și multe altele. Și aș vrea să încurajez toți românii pe care vede acest videoclip și cunoaște familia Dobre să încerce aceste produse pe supermarketurile, rafturilor magazinelor de supermarketuri, lanțurilor de magazine și care vede cu numele nostru, familia Dobre produce lubeniță de calitate maximă. Vă mulțumim! Și mai este ceva pentru toamnă. Cu ce
ieși în fața consumatorilor sau pentru consumatori, pentru că asta este o etapă, Lubenița. Mai ai în câmp. Exact. Următoarea etapă care ne așteaptă conopida, varza pentru murat și mai avem ceva ceapă de recoltat și astea sunt produsele pe care le putem oferi în același timp pe lanțurilor magazinelor de supermarketuri. Da. Încurajăm românii să meargă la supermarketuri și să cumpere lubeniță românească, chiar dacă merg la supermarket. Dar în același timp încurajăm românii să meargă și în piețele noastre, nu numai, sigur, și în piețe, să cumpere marfă românească. Când mai aveți timp de concediu, doamnă, hai că ar trebui un pic și de relaxare. O să ieșim. O să ieșiți. Da, în decembrie. Pe tine, Beniamin, te-am auzit că după ce terminați cu familia plecați undeva, nu? Exact. Într-un concediu. Așa. Decembrie. În luna lui? Decembrie. Aoleu, numai în luna lui decembrie, deci acum după Lubeniță nu. Na, Vasilică, ce să faci? Adune acum ca în decembrie să mergi cu familia să vă relaxați și numai bine să vă pregătiți pentru anul legumicol 2024. Vă dorim multă sănătate, spor la treabă, vânzare bună și oamenii să aibă încredere că ceea ce cumpără de la familia Dobre Vasile, fie că e lubeniță, fie că e ceapă, fie că sunt cartofi, fie că este varză sau coropidă, sunt produse de calitate, produse gustoase, produse care merită să fie consumate.